Oh,
supărare, se umple sufletul meu, Fecioară. Împacă-le cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Mare Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt. Pe tine ceea ce ai născut, pe Mântuitorul și Dumnezeu, te rog, Fecioară, mântuiește-mă din nevoi. Că la tine scăpând acum, ridic și sufletul și cugetul. Și acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Bolnav fiind cu trupul și cu sufletul, de dumnezeiască cercetare și de purtarea ta de grijă învrednicește-mă, sinegură Maica lui Dumnezeu, ceea ce ești bună născătoare a celui bun. Iasă-ne-te născătoare, deasupra crugului ceresc și întemeietorule al bisericii, tu mă întărești într-o iubirea ta, că tu ești culmea toririlor și întăriria credincioșilor. Unule iubitorule de oameni, prea născătoare de Dumnezeu, Fecioară, tu mă îndreptează la adăpostirea ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor în tărire, una întru tot lăuda. Sufletească și viforul scârbelor mele, că tu miriasă dumnezeiască. Pe Hristos, începătorul liniștii, l-ai născut, ceea ce singură ești, prea curată. Marele Tatălui și Fiului și pe Făcătorul de bine, care este pricina bunătăților, bogăția facerii de bine izvorește-o tuturor, că toate le poți ceea ce ai născut pe Hristos cel puternic într-o tărie de Dumnezeu prea fericită. Și acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Cu neputinețe cumplite și cu patim bolnave fiind încercat, Fecioară, tu mi-ajută, că pe tine te știu, visterie de vindecare neîmpuținată și nesecată, ceea ce ești cu totul fără de prihană.
Ceea ce ești rugătoare, caldă și zid nebiruit, izvor de mină și lumii scăpare, cu odia din sun strigăm către tine, născătoare de Dumnezeu, Doamnă, vino de grabă și ne mântuiește din nevoi, ceea ce singură ești grabnică folositoare. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Luminează-ne cu poruncile tale, Doamne, și cu brațul tău cel înalt, pacea ta dă-ne-o nouă, iubitorule. Dăruindu-mi bucuria ta cea neamestecată, ceea ce ai născut pricina veseliei. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Mântuiește din nevoi născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce ai născut, răscumpărarea cea veșnică și pacea care ne trece toată mintea. Mărire Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt. O strălucire a luminii tale risipește negura greșelilor mele, dumnezeiască mireasă, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezeiască și veșnică. Și acum și totdeauna și în vecii vecilor. Neputința patimilor mele curată, învrednicindu-mă de cercetarea ta, și cu rugăciunile tale dăruiește-mi sănătatea. Ceea ce ești folositoare, neamăgitoare creștinilor, mijlocitoare neschimbată către Făcătorul, nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ce aleargă ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine. Grăbește spre rugăciune și sârguiește spre mântuire, apărând pururia născătoare de Dumnezeu, pe cei ce te cinsesc pe tine. Din tinerețele mele, multe patii se luptă cu mine și în sus mă sprijinește Mântuitorul meu și mă mântuiește. Ceea ce urât Sionul, rușinavă veți de la Domnul, că precum iarbă de foc veți fi uscați. Mărire Tatălui
Tatălui și Fiului și Spiritului Sfânt. Prin Spiritul Sfânt o sufletul viază și prin curăție se înalță. Luminează-se prin unimea trăimii cu sfințenie de taină și acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Prin Spiritul Sfânt izvorăsc rurile darului care adapă toată fătura spre rodire de viață. Pomeni voi numele Tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită de poporul tău și de casa părintelui tău și va dori împăratul frumusețea ta. Toată suflarea să laude pe Domnul, suflarea și toată făptura să laude numele Domnului. Lăudați pe Dumnezeu într-o sfinție Lui. Și pentru ca să ne vrednicim ascultați Sfânta Evanghelie, pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! În înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Dintr-o mulți ani citirea Sfintei Evanghelii după Sfântul Apostol și Evanghelist Luca. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte. În zilele acelea, ridicându-se Maria, s-a dus în grabă în Ținutul Muntos, într-o cetate a seminției lui Iuda, și a intrat în casa lui Zaharia și s-a închinat Elisabetei. Iar când a auzit Elisabeta închinarea Mariei, pruncul a săltat în pântecele ei și Elisabeta s-a umplut de Spirit Sfânt și a strigat cu glas mare și a zis: Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecelui tău. Și de unde mie aceasta ca să vină la mine Maica Domnului meu? Că iată cum a ajuns la urechile mele glasul închinării tale. Pruncul a săltat de bucurie în pântecele meu. Și fericită este aceea care a crezut că se vor împlini cele spuse ei de la Domnul. Și a zis Maria: Mărește sufletul meu pe Domnul și s-a bucurat spiritul meu de Dumnezeu Mântuitorul meu, că a căutat spre smerenia roabei sale. Că iată, de acum vor ferici toate neamurile, că mi-a făcut mie mărire cel puternic și sfânt este numele Lui. Și a rămas Maria împreună cu Elisabeta ca la trei luni.
apoi s-a întors la casa ei. Și Fiului și Sfântului Spirit, Părinte, cuvinte și spirite, trăimea cea în unime, șterge mulțimea greșelilor mele. Și acum și pururia și în vecii vecilor, amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu milostive, șterge mulțimea greșelilor mele. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. În credința folosinței omenești, prea sfântă stăpână, și primește rugăciunea robului tău, că necaz mă cuprinde și nu pot să sufăr zăjetările diavolilor. Acoperământ nu am agonisit nicăieri, niciunde să scap eu ticălosul, de pretutindeni fiind dușmănit și mângâiere nu am afară de tine, Doamna lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor. Nu trece cu vederea rugăciunea mea, ci făce-mi este de folos. Nimeni din cei ce aleargă la tine nu iese de la tine rușinat, curată fecioară născătoare de Dumnezeu, ci cere harul și primește dăruirea spre folosul cererii. Schimbarea celor necăjiți, ușurarea celor bolnavi, fiind născătoare de Dumnezeu fecioară, mântuiește cetatea și poporul, pacea celor dușmăniți, liniștea celor înviforați, singura mijlocitoare a credincioșilor. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Cercetează lumea ta cu milă și îndurări, înalță puterea creștinilor drept credincioși și trimite peste noi milele tale cele bogate, pentru rugăciunile preacuratei Doamnei noastre, născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria, cu puterea cinstitei și de viață făcătoarei cruci, cu mijlocirile cinstitelor cerești puteri, celor fără de trupuri, ale cinstitului mărit proroc înainte mergător și botezător Ioan, ale sfinților măriți și întru tot lăudați apostoli, ale celor întru sfinți părinților noștri și a lumii mardascăl și ierarhi Vasile cel Mare, Grigorie Teologul și Ioan Gură de Aur, și a celor întru sfinți părintele nostru Nicolae, arhiepiscopul de la Miralichei, făcătorul de minuni, a celui întru sfinți, părintele nostru Nichita al Remesianei, apostolul românilor, ale sfinților măriților și binevingătorilor mucenici, ale preacuvioșilor de Dumnezeu purtători, părinții noștri, ale sfinților drepților dumnezeiești, părinții Joachim și Ana, și ale tuturor sfinților, rugăm-te mult milostive, Doamne, auzi-ne pe noi păcătoșii, care ne rugăm ție și te îndură spre noi. Doamne, ne îndură-te spre noi. Doamne, ne îndură-te spre noi. Doamne, ne îndură-te spre noi. Cu mila și cu îndurările și cu iubirea de oameni, a unui născut Fiului tău, cu care împreună bine ești cuvântat, cu preasfântul și bunul și de viață făcătorul tău Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea să ne dă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Tinerii, cei din Iudei au ajuns oarecând în Babilon, cu credința treimii, văpaia cuptorului, o au călcat cânetând. Dumnezeul părinților noștri, bine ești covenetat, preasfântă născătoare. Mănătoiește-ne
vruțoră, înduiești Mântuitorule, înepână-te cele fecioare te așezat, pe care folositoare lumii o ai arătat. Dumnezeule părinților noștri, bine ești cu Maică curată, roagă-L acum să mă mântuiască de greșeli și de spurcăciunile sufletului pe cei ce strigă cu credință. Dumnezeul părinților noștri, bine, eu ești cuvântat. Mărire Tatălui și Fiului și și izvor de nestricăciune și turn de tărie și ușă de pocăință. Pe ceea ce te-a născut pe tine ai arătat-o celor ce strigă. Dumnezeul părinților noștri, bine ești covenetat și acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. De neputința trupurilor și de boala sufletelor, născătoare de Dumnezeu, pe cei ce cu dragoste vin către acoperământul Tău cel dumnezeiesc, învrednicește-i să se vindece. Ceea ce ai născut nou pe Mântuitorul Hristos, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Cu adevărat născătoare de Dumnezeu, pe tine te mărturi. Cei ce ne-am mântuit prin tine, Fecioară curată, cu cetele cele fără de trup pe tine, mărindu-te. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. De către curgerea lacrimilor mele, nu te-ntoarce, Fecioară, care ai născut pe Hristos, cel ce a șters toată lacrima de la toată fața. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinătatea bucuriei și ai pierdut mâhnirea păcatului. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Adăposti și folosință și zid nemişcat, scăpare și acoperământ, și veselie fii, Fecioară, celor ce aleargă la tine. Luminii tale, luminii
luminează, Fecioară, negura neștiinței alungând. De la cei ce cu credință te vestesc pe tine, Născătoare de Dumnezeu. Și acum și întotdeauna și în vecii vecilor. Amin. Pe cele ce a fost umilit în locul de boală răutății, Fecioară, vindecă-le, dintr-o nesănătate, dintr-o sănătate, întorecă-ne, Doamne. Păcatele cele multe mi se îmbolnăvește trupul, îmbolnăvește-se și sufletul meu la tine scap, ceea ce-și plină de har, nădejdea celor fără nădejde, tu mi-ajută. Stăpână și Maica Răscumpărătorului, primește rugăciunile nevrednicilor robilor tăi, ca să fii mijlocitoare către Cel ce s-a născut din tine. O, Doamna lumii, fii mijlocitoare! Din inimă îți cântăm acum cântare cu bucurie ție, Născătoarei de Dumnezeu, cele atot lăudate, împreună cu mergătorul înainte și cu toți sfinții, roagă-te, Născătoare de Dumnezeu, ca să ne mântuiască pe noi! Mute fie buzele celor necredincioși care nu se închină mărite icoanei tale, celei zugrăvite de preasfântul Apostol Luca, care se cheamă povățuitoare. Toate cetele îngerilor, mergătorul înaintea Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu Născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciune ca să ne mântuim. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și te îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi, Doamne, îndură-te spre noi. Încă ne rugăm pentru mila, viața, pacea, sănătatea, mântuirea,
cercetarea, lăsarea și iertarea de păcate a robilor lui Dumnezeu și pentru ca să se păzească sfânt locașul acesta și toată localitatea aceasta de ciumă, de foamete, de cutremur, de foc, de sabie, de venirea altor neamuri asupra noastră și de războiul cel dintre noi, și pentru ca blând, milostiv și lesne iertător să fie bunul și iubitorul de oameni Dumnezeul nostru și să întoarcă toată mânia ce e pornită împotriva noastră și să ne scape de urgia care pe dreptate e asupra noastră și să se îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Auzi-ne pe noi, Dumnezeule, Mântuitorul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe și milostiv, Părinte, milostiv fi pentru păcatele noastre și te îndură spre noi. Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Doamne, îndură-te spre noi! Că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție mărire înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Pentru toți te rogi acești bună care scapă cu credință sub mâna ta cea puternică, că noi păcătoși nu avem către Dumnezeu într-o nevoi și într-o necazuri pururi alte mijlocitoare, fiind însărcinați cu multe păcate, Maica Dumnezeului Celui Preanalt, pentru aceea cădem înaintea ta, mântuiește pe robii tăi din toate primeștile. Omeni voi numele tău întru tot neamul și neamul, bucuria tuturor celor întristați și folositoare a celor asupriți și dătătoare de nutrământ al flămânzilor, mângâierea celor străini, toiagul bătrânețelor, cercetarea bolnavilor, acoperământ și sprijinitoare a celor neputincioși. Tu ești Maica lui Dumnezeu cel preanalt, ție prea curată ne rugăm, grăbește de mântuiește pe robii tăi. Ascultă, fiică și vezi, și pleacă urechea ta și uită de poporul tău și de casa părintelui tău și va dori împăratul frumusețea ta. Bucură-te, Fecioară prea curată, bucură-te, cinstit sceptru al împăratului Hristos, bucură-te, ceea ce ai crescut strugurele cel de taină, bucură-te, lumina toată lumea, bucură-te, bucuria tuturor, bucură-te, mântuirea credincioșilor, bucură-te, apărătoarea tuturor creștinilor, Doamnă! Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Bucură-te, lauda toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare! Bucură-te, sfeșnic de aur, bucură-te, prea curată, mărirea creștinilor, bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, raiule, bucură-te, masă dumnezeiască, bucură-te, vas de aur, bucură-te, bucuria tuturor! Iară și iară, plecând genunchii noștri, încredințând de rugăciunilor născătoare de Dumnezeu, în pace să ne rugăm. Dorăte spre noi, Doamne, dorăte spre noi, Doamne, ne dorăte spre noi. O, Doamna mea prea binecuvântată,
folositoarea neamului omenesc, scăpare și mântuire a celor ce aleargă la Tine. Știu cu adevărat că foarte mult am păcătuit și Te-am mâniat pe Tine, prea milostivă Doamnă, și pe Cel născut cu trup din Tine, pe Dumnezeul cel Bun. Dar am multe chipuri ale acelora care mai înainte de mine au mâniat mila Lui cea bună, pe vameși, pe desfrânate, pe ceilalți păcătoși, cărora s-a dat iertare de păcat pentru părere de rău și mărturisire.